Wow, ce mesaj foarte fain! E un mesaj extraordinar. Mă gândeam, noi avem textul din Iacov și am auzit predica fratelui Ismael și este despre decizii. Deciziile pe care le faci contează. Deciziile pe care le iei contează. Deciziile care le iei au consecințe. Și de asta spune Scriptura în Iacov 4, începe cu o întrebare, de unde vin luptele și certurile între voi? Nu vin oare din poftele voastre care se luptă în mădularele voastre? Voi poftiți și nu aveți, ucideți, pismuiți și nu izbutiți să căpătați. Vă certați și vă luptați și nu aveți pentru că nu cereți. Sau cereți și nu căpătați pentru că cereți cu gând rău să risipiți în plăcerile voastre. Suflete prea curvare, nu știi că prietenia lumii este vrășmășie cu Dumnezeu? Așa că cine vrea să fie prieten cu lumea, se face vrășmaș cu Dumnezeu. Credeți că degeaba vorbește Scriptura? Duhul pe care l-a pus Dumnezeu să locuiască în noi ne vrea cu gelozie pentru sine, dar în schimb ne dă un har și mai mare. De aceea zice Scriptura, Dumnezeu stă împotriva celor mândri, dar dă har celor smeriți. Iacov 4:6, dacă vrei să mi-l pui, mulțumesc. Aș vrea să-l citim împreună. Dar în schimb ne dă un har și mai mare, de aceea zice Scriptura, Dumnezeu stă împotriva celor mândri, dar dă har celor smeriți. Supuneți-vă darul lui Dumnezeu, împotriviți-vă diavolului și el va fugi de la voi. Apropiați-vă de Dumnezeu și el se va apropia de voi. Curățați-vă mâinile păcătoșilor, curățați-vă inima, oameni cu inima împărțită. Simțiți-vă ticăloșenia și tânguiți-vă și plângeți. Râsul vostru să se prefacă în tânguire și bucuria voastră în întristare. Versetul 10, smeriți-vă înaintea Domnului și el vă va înălța. Nu vă vorbiți de rău unii pe alții, fraților. Cine vorbește de rău pe un frate sau judecă pe fratele său, vorbește de rău legea sau judecă legea. Și dacă judeci legea, nu ești împlinitor al legii, ci judecător. Unul singur este dătătorul și judecătorul legii, acela care are putere să mântuiască și să piardă. Dar tu cine ești de judeci pe aproapele tău? Amin. Până aici cuvântul lui Dumnezeu. Dragii mei, din textul ăsta, reiesc câteva lucruri clare. Luptele pe care noi le avem pe pământul ăsta și zbaterile pe care le avem sunt datorită alegerilor noastre. Biblia spune încă din versetul 1 aici, capitolul 4:1, nu vin luptele acestea și certurile, ambițiile egoiste, agendele separate, nu vin oare din poftele voastre, vedeți? Apostolul Pavel spune că în vremurile din urmă zilele vor fi rele, de ce? Pentru că generația zilelor din urmă vor fi conduși de poftele lor. Oamenii vor fi iubitori de ce? De sine, de bani și de plăceri, mai mult decât de Dumnezeu. Vezi tu pofte. Vreau să te întreb, ce alegeri faci astăzi? Să fii un creștin călăuzit de pofte ca și Lot? Sau să fii un creștin călăuzit de credință, de Duhul ca și Avram? Care este decizia pe care tu o iei? Pentru că textul din Iacov, Iacov, cartea Iacov se numește și cartea Proverbe a Noului Testament, este o carte a deciziilor. Iacov încearcă să vină cu lucruri practice pentru biserică. Pavel s-a ocupat de teologie și de lucruri practice, dar Iacov vine un pic mai aproape și spune, oameni buni, lupta pe care o aveți este datorită poftelor voastre. De ce sunt atâtea dezbinări? De ce ai atâtea conflicte între parteneri? De ce vor să divorțeze? De ce vor să se lase de biserică? De ce schimbă biserica ca pe ciora? Pentru că sunt conduși de pofte, de cel rău. Sunt conduși de pofte. Cereți și nu căpătați. Cu alte cuvinte, atunci când ești condus de pofte, ce spune Iacov? Atenție! Pentru că atunci când ești condus de pofte, ca și Balaam, s-ar putea să te rogi bazat pe poftele tale, nu pe cuvântul lui Dumnezeu. Și s-ar putea să ceri lucruri doar ca să le risipești în plăcerile tale. Dragul meu, decide astăzi să fii un alt fel de om. Însă problema nu se termină aici. Poftele întotdeauna duc la curvie. Când doi parteneri s-au căsătorit, dar mai pe urmă îi desparte pofta pe unul de altul, își înșeală partenerul și aici spune Scriptura, suflete prea curvare, suflete prea curvare, oameni prea curvari, spune în original. Nu știți că prietenia lumii este vrășmășie cu Dumnezeu? Așa că cine vrea să fie prieten cu lumea se face vrășmaș cu Dumnezeu. În Vechiul Testament, de multe ori poporul mergea în idolatrie și Dumnezeu venea și le spunea prin proroci, v-ați despărțit de mine, ați uitat legământul, curviți spiritual, trăiți o curvie spirituală pentru că ați înșelat pe Dumnezeu, pe Creatorul vostru care vă luase
într-o căsătorie sfântă, într-un legământ sfânt. Nu știți că prietenia cu lumea e vrăjmășie cu Dumnezeu? Îmi place ce spune Ioan și aș vrea să citesc repede. Ioan capitolul 2 cu 15, 16 și 17. Ioan capitolul 2, 15, 16 și 17. Nu iubiți lumea. 1 Ioan, iartă-mă. 1 Ioan. Nu iubiți lumea, nici lucrurile din lume. Îmi place de Ioan că e foarte specific și punctează. Citim împreună. Dacă iubește cineva lumea, dragostea Tatălui nu este în el. Versetul 16. Căci tot ce este în lume, spuneți tot. Tot. Nimic bun nu e în lumea asta. Biblia spune că lumea zace în cel rău. Nu mai căutați să găsești ceva bun la lumea asta, nu-i nimic bun. Lumea zace în cel rău. Sistemul acestei lumi, cosmosul acestei lumi, universul, valorile, toate zac în cel rău. Căci tot ce este în lume, pofta firii pământești, pofta ochilor și lărădărșenia vieții, nu este de la, ci din lume. Ultimul verset, 17, citim împreună. Și lumea și pofta ei trec, dar cine face voia lui Dumnezeu, rămâne în veac. Ne întoarcem la Iacov. Dragul meu, avertizarea lui Iacov e simplă. Dragul meu, dacă o să fii un creștin condus de pofte ca și Lot, regresul tău va fi văzut de alții și Biblia spune că vei fi zdrobit deodată și fără leac, pentru că cel mândru, întotdeauna, cel mândru e zdrobit deodată și fără leac. Cel mândru nu acceptă sfatul, nu acceptă mustrarea. Vedeți, Biblia spune că Lot s-a uitat la câmpiile bine udate ale Iordanului și ce-o fi zis? Bătrânul Avram, vărul meu, nu știe. Lasă că le aleg eu. Și și-a pus corturile, Biblia spune, în afara Sodomei și Gomorei. După aceea a mai făcut un pas, spune Scriptura că a mai făcut un pas, pentru că căderea întotdeauna e în pași. Nu știi cum te fură. Tot uitându-se la strălucire, așa cum spunea păstorul Ismael, să uita, wow, ce bine arată, hai să mă mai apropii un pic de păcat. Și pofta l-a tras pe Lot, încet cu încetul, până n-a mai fost în cort, n-a mai fost în câmpii, n-a mai fost lângă ziduri, ci a intrat în cetate. Și acolo era să-i vină sfârșitul. Dragul meu, Biblia spune de Solomon, cel mai înțelept. Spune Scriptura că târât de iubirea și poftele pentru femeile străine a fost despărțit de Dumnezeu. Vreau să te provoc în după masa asta să stai tare, să nu te lași condus de pofte, pentru că pofta, fi un creștin condus de pofte, trăiește o curvie spirituală. Aici spune clar în versetul 4 și vreau să zăbovesc doar câteva momente, nu să, cu ajutorul Domnului, terminăm la timp. E o decizie pe care o e să știi. Se vorbea de decizii. Unul a luat decizia să meargă după cetatea cerească, altul să se ducă după Sodoma și Gomora. E o decizie care o iei. Vreau, și trebuie să înțelegi în dimineața asta că e o decizie care are consecințe. Dacă vrei să fii prieten cu lumea, în verbul, acolo spune, dacă vrei să ai afecțiune, să începi să intri în parteneriat cu lumea, devii vrăjmaș cu Dumnezeu. În original spune ostil, scoți sabia la Dumnezeu. Intri în tabăra vrăjmașă. Dragul meu, Ioan spune clar că iubirea de lume este vrășmășie cu Dumnezeu. Iacov o repetă sub alte cuvinte. Așa că cine vrea să fie prieten cu lumea, e verbul filio acolo. Cine își dezvoltă afecțiune pentru lume, cine începe să iubească lumea, cine începe să strige precious, asta sunt lucrurile adevărate, cine începe să fie condus de poftele lumești, intră în vrășmășie cu Dumnezeu. La 17 ani am citit acest verset. Când încă viața mea, 6 luni eram întors la Dumnezeu și încă aveam bătălia aia cu lumea și cu Dumnezeu. Și sunt mulți creștini care au bătălia asta cu lumea și cu Dumnezeu. Ar vrea să intre și în Sodoma și Gomora, să se bucure de lumea aceasta, ar vrea să fie și cu Dumnezeu. Dar nu se poate. Și când am citit acest verset, atât de șocat am fost, încât am început să spun la toată lumea în biserică, nu vreau să fiu prieten cu lumea. Pentru că dacă sunt prieten cu lumea, pierd prietenia lui Dumnezeu. Cum s-a numit Avram în Biblie? Care a fost calificativul lui? Avram, prietenul lui Dumnezeu. Dragul meu, decizia de a scoate sabia spre Dumnezeu și de a trece în tabăra vrăjmașă te va zdrobi. Pentru că Biblia spune că el însuși, nu vreun înger, stă împotriva celor mândri. În 1 Corinteni, în 1 Corinteni spune un verset care, cum am spus, nu e cel mai bun exemplu, am văzut pe Discovery o ursoaică cu un ursuleț. Și la un moment dat ursuleț a uitat că ursoaica e maică-sa și a început să o muște. Și l-a lăsat o dată, de două, de trei, de patru. Și când s-a întors o dată și a dat o gheară, s-a dus ursulețul
rotocoale pe spate și după aia s-a dus să-l mângă și să-l lingă. Dragul meu, Dumnezeu e un tată bun, dar Biblia spune că disciplinează pe cine iubește. Eu nu vreau să-L vedem ca un Dumnezeu doar care pedepsește, cu toate că Biblia spune că El va pedepsi păcatul și vine ca judecător. Dar vreau să înțelegi că orice ieșire din baza cuvântului lui Dumnezeu este idolatrie spirituală. Orice iubești mai mult, orice onorezi mai mult, de orice lucru îți este frică mai mult decât de Dumnezeu, ăla este un idol în viața ta și în viața mea. Dumnezeu te cheamă astăzi la o decizie conștientă. Spune Scriptura aici, ai grijă, cu alte cuvinte, cum mergi. Nu fii ostil lui Dumnezeu, pentru că El ți-a dat mântuire, El ți-a dat har, El îți dă. Nu te lăsa condus de pofte și de mândrie. Spune Apostolul Pavel în Roman, capitolul 1, s-au mândrit, s-au fălit și au înnebunit. Un om mândru e centrul vieții lui. Pe el nu-l conduce Hristos, nevoile lui, poftele lui, nevoile lui. Propriile lui păreri devin idolii lui, ce crede el e mai tare decât Scriptura. Avem oameni în România a căror cultura lor e mai tare decât Biblia. Chiar dacă se pocăiesc și fac o tură la piscină, ei trăiesc în tiparele și orânduielile părinților lor și a generației din care au venit. Ei încă nu s-au pocăit, nu s-au îndreptat, n-au venit cu toată inima spre Domnul. Spune aici Scriptura, să n-aveți o inimă împărțită. Spune, supuneți-vă de Dumnezeu, împotriviți-vă diavolului, El va fugi de la voi, apropiați-vă de Dumnezeu și El se va apropia de voi, curățați-vă mâinile păcătoșilor, curățați-vă inima, oameni cu inima împărțită. Știi cum e generația noastră azi? Suntem oameni cu inima împărțită, vrem și cerul și pământul. Și e interesant cum spunea D.L. Moody odată, zice, știu atâția pocăiți care vor cerul după moarte, dar nimeni nu vrea să trăiască cu mentalitatea cerului pe pământ. Vreau să te întreb, ești un om mândru? Pentru că curvia spirituală înseamnă să fii mândru, să fii condus de pofte, tu știi mai bine, tu n-ai nevoie de sfatul lui Dumnezeu, n-ai nevoie de sfatul aproapelui, tu nu primești mustrarea și Biblia spune că trufia e înaintea și mândria înaintea pieirii. Am auzit odată o poveste care mi-a plăcut, cu o broscuță, care vrea să călătorească din nord, din nordul Americii spre sudul Americii, și a făcut un plan și a zis, măi, dacă aș vorbi cu două gâște să mă ducă până în sud, ce bine ar fi, dar cum să fac asta? Și la un moment dat i-a venit în gând, știi ce am să fac? Am să iau un pai din ăla lung și tare, un bățișor, și o să rog pe una să o prindă în cioc, paiul pe cealaltă, și o să mă prind de pai. S-a dus la gâște și le-a spus, măi, uite, ăsta e planul meu, am făcut un plan, mă puteți duce și pe mine până în sud, vreau și eu să văd sudul, nu vreau să mor până nu văd sudul. Așa că gâștele au convenit să o ducă pe acea broscuță, au prins una de pai, una de aici, și broscuța s-a prins cu toată puterea, cu ambele gheruțe sau ce are, lăbuțe de pai. Au început să zboare și să minuna ce frumos este, și la un moment dat, pe la mijlocul drumului, s-a uitat un om în sus și a zis, Doamne fermă, a cui a fost ideea asta? Cine i-a putut trece prin cap acest lucru ca să facă o broscuță să zboare? Și broscuța a zis, yeah! Dragul meu, așa e mândria. Mândria te scoate pe tine în evidență. Mândria spune ce tare ești tu. Atunci când ești mândru, vorbești despre tine, nu despre el. Vorbești despre ce ai făcut tu, nu despre ce a făcut el. Vorbești despre puterea ta și câte diplome ai tu, nu despre ce a făcut el în tine. Vorbești despre toate abilitățile tale, nu despre abilitățile și harul lui Hristos. Mândria întotdeauna spune eu, smerenia întotdeauna spune el. Sunt câteva lucruri care Biblia ni le spune aici și un avertisment clar. Vreau să te întreb, vrei să iei hotărârea asta, te poți juca cu Dumnezeu? Vrei să fii vrăjmașul lui? Tu știi că prin deciziile care noi le facem să iubim altceva sau alte lucruri, lumea sau lucrurile ei, ne punem în tabăra vrăjmașă? Pe mine asta m-a luminat și m-a speriat, fraților. A pus frica de Domnul în mine, pentru că eu nu vreau să fiu vrăjmașul lui. Eu vreau să fiu în tabăra lui Dumnezeu, amin? Nu vreau să fiu în tabăra vrăjmașă, că vă spun ceva, știu sfârșitul. Șeful taberei vrăjmașe deja a fost biruit. Spune Pavel, suntem noi mai tare decât el, vrem să întărâtăm pe Domnul la mânie? Te rog, nu lăsa aceste pofte și acest duh de mândrie să te conducă. Iacov ne dă câteva lucruri concrete și vreau să mă apropii de final. Versetul 7, 8, 9 și 10 sunt cheia și 11 la fel. Sunt 3 lucruri concrete, 4 lucruri concrete care vreau să le spun.
Prima începe cu supunere. Supuneți-vă dar lui. Vedeți, ca să îndreptăm lucrurile când devenim vrăjmași cu el, trebuie să ne pocăim din nou. Dar știi că pocăința nu înseamnă îmi pare rău, dar mâine fac la fel, ce-mi trece mie prin cap. Pocăința înseamnă să renunți la comanda vieții tale și să vii sub Dumnezeu. Nu știu dacă știți, dar eu vin dintr-o un background ortodox și mi-aduc aminte când eram mic, lucru care îl uram cel mai mult era să mă pună să trec pe sub Domnul. Era o masă acolo în biserică la noi la țară și se numea Domnul. Și trebuia să treci, câte păcate ai făcut, nu contează, câte spunea omul de acolo, mai treci odată. Și trebuia să te pui în genunchi și să treci pe sub masa aia și să-ți faci rugăciunea, să zici, Doamne iartă-mă, Doamne iartă-mă, Doamne iartă-mă, iar, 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 iar. Și ăla se făcea semn, dă-i, bagă, bagă, ai multe păcate de mărturisit. Dragul meu, a venit o zi în care am zis, eu nu o să mă mai smeresc, nu o să mă mai plec să trec pe sub masa asta. Eu sunt un om cu logică, sunt un om cu cap. Dă-mi voi să spun ceva, că logica ta o poți arunca la gunoi. Toate calificările tale le poți arunca la gunoi. Biblia spune că trebuie să vii să te supui autorității lui Dumnezeu, stăpânul Universului. Supuneți-vă, citim împreună, supuneți-vă. Dar lui, vezi cum se rezolvă relația. În primul rând te duci la el, la tata. Tata, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta. Iartă-mă, vin să mă supun din nou, să mă sub. Sub ție. Și atunci când te vei împotrivi diavolului, diavolul va fugi de la tine. De ce? Pentru că ai intrat din nou sub autoritatea Tatălui Ceresc. Știi de ce atât de mulți creștini pierd bătălia cu diavolul, cu poftele, cu mândria, cu lumea aceasta? Pentru că ei nu s-au supus niciodată cu adevărat autorității lui Dumnezeu. Și să te supui autorității lui Dumnezeu, pentru că El e una și cu cuvântul Lui este una, atunci trebuie să te supui cuvântului Său și să nu mai faci pe deșteptul. Dragii mei, spuneam anul trecut, deștept am fost destul. Haideți să fim biblici. Amin? Am văzut unde ne-au dus căile noastre, unde ne-a dus înțelepciunea noastră. Deci primul pas e supuneți-vă, încep cu supunere. Al doilea pas, apropiați-vă de El. Ia uite ce spune Scriptura, după ce te supui, trebuie să te apropii. Apropiați-vă de El. Asta este o apropiere permanentă și constantă, supunerea la fel. Nu e că te supui astăzi lui Dumnezeu și mâine zi începi și străiești viața ca și cum nimic nu s-a întâmplat. Mâine zi spui de nou genunchiul jos și zici, Tată, mă supun autorității tale, tu ești comandantul meu, tu ești căpetenia mea, tu conduci viața mea, îmi încredințez viața în mâinile tale și mă apropii de tine cu orice clipă. Iov, iartă-mă, Lot n-a știut să se apropie de Dumnezeu, el s-a apropiat de păcat. A făcut pași înspre păcat. Avram a rămas în deșert. A preferat să fie acolo în căldură, să bată căldura pe el, să nu aibă umbra zidurilor cetății. S-a îmbrăcat cu haină smerită și a zis, mai bine aici cu Dumnezeu decât acolo în plăcerile alea fără Dumnezeu. Apropie-te de El cu fiecare moment. Vino lângă El, vorbește cu El, spune orice lucru, fii în permanență în legătură directă cu tata, tata așa, tata așa, tata așa, uite așa. Apropie-te de El, apropie-te de cuvântul Lui, strânge-L în inima ta, prinde-L în inima ta, strâng cuvântul tău în inima mea. Ce strângi? Spune-o ce strângi. Strângi doar lucrurile care le prețuiești. Faptul că nu citești Biblia spune că tu nu pui niciun preț pe cuvântul Lui Dumnezeu. Odată un student la teologie l-a întrebat arogant pe un profesor, iertați-mă, domnul profesor, părinte, cum sună vocea lui Dumnezeu? Că tot ne spuneți că Dumnezeu v-a zis, Dumnezeu v-a vorbit, Dumnezeu. Și ăsta foarte liniștit ridică Scriptura în sus și zice, vocea lui sună ca și cuvântul lui. Nu-l poți iubi mai mult decât cuvântul lui. Dragostea ta de el se măsoară în iubirea față de cuvânt. Că cine mă iubește, păzește poruncile mele și le împlinește. Vreau să te întreb cum stai la capitolul împlinitor. Ești impostor sau împlinitor? Supune-te, apropie-te, permanent, permanent, apropie-te. Ați văzut cupluri care vin, de exemplu, la biserică și n-au nicio treabă unul cu altul? Eu am văzut multe. Între ei nu e nicio legătură emoțională, nu e nicio legătură spirituală, ei sunt, trăiesc doar în aceeași casă, copiii, n-au nicio legătură unii cu alții. Am văzut un cuplu, am mers la un restaurant după biserică, m-am uitat la ei, toți patru erau pe iPhone. Tata pe iPhone, mama pe iPhone, pe telefon, fiul pe Sofica și așteptau mâncarea. Au mâncat și s-au întors fiecare pe telefonul și știi ce arăta aia? Deconectare, ei nu se apropiau unii de alții. Dragul meu, nu lăsa telefonul să vină între tine și partenerul tău de viață. Nu lăsa calculatorul, nu lăsa media, nu lăsa lucrurile acestei lumi. Pune preț pe persoanele de lângă tine.
cât despre mine și casa mea, cât despre mine și, și, există un și, și casa mea. Nu eu singur, eu m-am mântuit, slavă Domnului, ce contează copiii, ce contează soția? Dragul meu, ia-i cu tine, adu-i, ia-o de mână, ia-l de mână, hai încoace, hai la biserică, hai să ne apropiem de Domnul, continuă să vii la biserică, supune-te, apropie-te. Al treilea lucru este, smeriți-vă înaintea lui Dumnezeu și El vă va înălța, versetul 10. Smerește-te înaintea lui Dumnezeu și El te va înălța. Vreau să te întreb, ești un om smerit sau un om mândru? Am auzit odată de unul, a venit la păstor și a zis, pastore, vreau să mă smeresc, dă-mi ceva de făcut să mă chinuiesc, așa cum făceam eu în catolicism, vreau să mă smeresc, să fiu smerit. Și pastorul i-a scris un carton din ăsta și a zis, uite, umblă cu cartonul ăsta prin tot orașul, pe carton scrie, eu nu sunt nimeni, nimic bun nu locuiește în mine. Și a mers toată ziua și a arătat la toți și striga, eu nu sunt bun, nimic bun nu locuiește în mine, eu nu sunt bun, nimic bun nu locuiește în mine, eu mă smeresc înaintea Domnului. Și a alergat. Seara când a ajuns, a bătut la ușa la păstor acasă și zice, hei, cum a fost? Cred că ți-a prins bine, nu să te smerești așa înaintea orașului. Și da, dar nu cred că mai e unul ca mine așa special. Ați înțeles? Ritualul nu lucrează și nu operează în adânc. Smerenia este o alegere, dragul meu. Smerenia este o decizie perma. Puțin mai tare, perma. Mai tare, perma. Și zilnic. Nu poți să te smerești doar duminica, te smerești în fiecare zi. Și știi cum te smerești? Te smerești simplu. Să-L pui pe Dumnezeu în centrul vieții tale și să-L tragi pe aproapele tău, lângă tine, slujindu-i. Nu mai vă vorbiți de rău unii pe alții. Îmi place de Iacov că nu se oprește la smeriți-vă înaintea lui Dumnezeu, că și Domnul vă va înălța. Mai spune ceva. Hai să vă spun ce înseamnă smerenia, dragii mei. Nu vă vorbiți de rău unii pe alții, fraților. Cine vorbește de rău pe un frate, judecă pe fratele său, vorbește de rău legea sau judecă legea. Și dacă judeci legea, nu ești împlinitor, ci adică cu alte cuvinte, te dai un fel de mini Dumnezeu. Tu ai dreptul să judești, tu ai dreptul să arăți, tu ai dreptul să vorbești despre la, să-l arăți cu degetul. Spune Scriptura în Isaia, capitolul 14, de diavol, acolo când cade, când spune de 5 ori, eu mă voi sui mai sus, eu mă voi sui mai sus de muntele Dumnezeului, eu mă voi promova, eu mă voi înălța mai sus de stelele lui Dumnezeu, eu mă voi ridica mai sus de vârful norilor, eu voi fi cap cel preanalt. Când a zis al cincelea, eu s-a și dus și Domnul Hristos zice, l-am văzut pe Satana căzând ca un fulger. Dragul meu, haideți să facem tranziția de la eu la El. Îmi spunea un frate, zice, am avut o revelație atât de faină. Întotdeauna am crezut că Dumnezeu e pe primul loc și eu sunt pe al doilea loc. Și Dumnezeu mi-a vorbit în taină și a zis, nu mai judeca pe aproapele tău. Nu mai l-arăta cu degetul. Tu nu ești al doilea loc. Dumnezeu e pe primul loc, aproapele tău e pe al doilea loc, tu ești pe locul 3. Să te smerești înseamnă să-ți iei prosopul și ligheanul. Să te smerești înseamnă să plătești prețul. Să te smerești înseamnă să iei decizii zilnice. Decizii în care tu, ca om al lui Dumnezeu, să te pui sub autoritatea cuvântului lui Dumnezeu. Să zici, Doamne, nu știu nimic. Tată, învață-mă căile tale. Îmi place de Moise. La 80 de ani face o rugăciune care m-a șocat. Și am scris când eu cântam, am scris și un cântecel. Doamne, învață-mă căile tale. La 80 de ani. Știi de ce? Numai o inimă smerită poate să spună asta. Trăim într-o generație care are boală, eu știu, toți știu, toți știu. Îmi spunea unul, ce mai mă pot să învăța? Am ascultat 26 de predici săptămâna asta. Ce poți tu să-mi spui să mă impresioneze? I-am spus, dragul meu, nu sunt aici să-ți spun lucruri care te impresionează. M-am coborât de pe munte ca și Moise, cu același cuvânt, cu același cuvânt, cu același cuvânt. Pentru că Biblia spune, ține-ți sus cuvântul vieții! Nu spune, ține sus părerea ta, ține sus părerea mea. M-a auzit de William Carey. William Carey a fost părintele misiunii moderne. Și la un moment dat, până să ajungă misionar, el a ajutat pe foarte mulți oameni și a lucrat și ca ajutor de pantofar. Și după ce a ajuns în sfârșit misionar și foarte cunoscut și avea rezultate și avea roade și mulți oameni se întorceau prin el la Dumnezeu, la un ceai odată îl întreabă un englez. Zice, William, am auzit că ai fost inventator de pantofi. William s-a uitat la el și a spus, nu, eu doar adunam gunoiul.
Dragul meu, o să fie multe oportunități în viață. Am auzit că tu, Iosive, tălmăcești vise. Nu eu, Dumnezeu. Am auzit, Pavele, că poți face minuni. Nu eu, e harul lui Dumnezeu care lucrează în mine. Am auzit că atunci când predici tu să pocăiesc oameni, nu când eu predic. Când eu predic, Duhul Sfânt convinge, nu sunt eu. Dar am auzit că atunci când tu pui mâna, ceva miraculos se întâmplă. Nu eu, Dumnezeu. Dragilor, în dimineața asta, hai să nu fim ca acea broscuță care a strigat eu, ci să strigăm El. Acceptă stăpânirea Lui peste viața ta ca Domn și Mântuitor. Apropie-te permanent, smerește-te. Și îmi place cum termină Iacov, ia seama la bine, la tine însuți, pentru că tu trebuie să te ocupi cu împlinirea cuvântului, nu cu judecarea fraților. De asta vreau să te mai întreb, ești impostor sau împlinitor al cuvântului? Pentru că biserica e plină de impostori, oameni care mint, cântă minciuni, predică minciuni, spun versete și nu le trăiesc. Familiile lor sunt în dezastru, copiii lor nu-L cunosc pe Dumnezeu, dar se bat cu cărămida în piept că ei sunt pocăiți. Dragul meu, vreau să te întreb, ești pocăit sau păcălit? Atâta timp cât mai strigi eu, tu te-ai despărțit de El. Astăzi este ocazia în care să ne întoarcem acasă și să-i spunem, Tată, învață-mă căile tale, mă smeresc înaintea ta, am nevoie de tine. Vreau să fac două chemări, una pentru cei care nu s-au împăcat niciodată cu acest Hristos și Domn și încă sunt în tabăra vrășumașului. Și dacă astăzi cuvântul ți-a vorbit și vrei să te împaci cu El, vrei să fii prieten cu Dumnezeu, vrei să-ți fie Tată, vino la sfârșit și ne vom ruga cu tine. A doua chemare însă este pentru cei de-ai casei. Eu am întâlnit om în biserică de 15 ani. Și după versetul ăsta a venit și mi-a spus, frate Sani, am nevoie să mă pocăiesc, pentru că am stat pe scaun 15 ani de zile fiind vrăjmaș cu Dumnezeu. Ziceam doar amin și dădeam din cap la predicator, dar de luni îmi continuam combinațiile. Zice, eu sunt șeful combinatorilor, nu știu dacă ai auzit de mine. Dar astăzi vreau să mă pocăiesc și să vin sub stăpânirea lui Hristos. Poate și tu ai trăit doar un ritual, ai venit la biserică și te-ai lăsat păcălit de faptul că dacă tu cânți și ridici mâini pe sus și asculți predici, nu, El ne cheamă la supunere totală, la predare totală, ori deloc. El vrea să fie ori Hristosul și stăpânul vieții tale, ori deloc. Hristos nu vrea să stăpânească părți din viața ta, El vrea toată viața ta, de aceea spune Pavel, aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută înaintea lui Dumnezeu. Atunci când te aduci înaintea Lui, nu mai poți să decizi unde stai, nu mai poți să decizi cum cheltui banii, nu mai poți să decizi una și alta, pentru că ai un Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât... Haideți să ne ridicăm și să îngenunchem înaintea Lui. Doamne, îngenunchem înaintea Ta. Copleșit de uimire scăldat, în iubire eu trăiesc, doar pentru a te lăuda. Nu-i chemare mai mare, nu-i chemare mai... decât să îngenunchez la tronul tău. Copleșit, scăldat, haideți să ne rugăm împreună. Tată Ceresc, Tată Ceresc, Tată Ceresc, venim înaintea Ta, Doamne, și în dimineața asta ne smerim. Vrem, Doamne, să alegem calea părintelui Avram, o cale a credinței, mai mult decât calea lui Lot, oportunistul care a mers călăuzit de pofte și de mândrie. Tată,
vrem să ne smerim înaintea Ta. Să ne dezbrăcăm ca și Domnul Iisus Hristos și să ne facem ascultători până la moarte. Ne smerim, ne smerim, ne plecăm sub stăpânirea Ta, acceptăm stăpânirea cuvântului în viața noastră. Căci Tu ești stăpânul și Domnul și Tata nostru. Împreună. Pentru mine refrenul ăsta înseamnă atât de mult, pentru că nouă Dumnezeu ne cheamă la o viață de smerenie. Vreau să termin doar cu un singur verset despre Domnul Iisus Hristos, care e modelul nostru veșnic. În fiecare zi, în toate vremurile, în toate timpurile, nu este nimeni ca El, amin? El este lăudat. Îmi place atât de mult cum spune Scriptura aici. El măcar că avea chipul lui Dumnezeu, Filipeni capitolul 2:6. El măcar că avea chipul lui Dumnezeu, totuși n-a crezut deopotrivă ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu. N-a pus egal între El și Dumnezeu. Citim împreună: ci s-a dezbrăcat de sine suși și a luat chip de, făcându-se asemenea la înfățișare, a fost găsit ca om. Și citim: s-a până la moarte și încă moarte de cruce. De aceea și Dumnezeu l-a înălțat nespus și i-a dat numele care este mai presus de orice nume, pentru ca în numele lui Iisus să se plece orice genunchi a celor de ceruri, de pe pământ și de sub pământ, și orice limbă să mărturisească spre slava lui Dumnezeu Tatăl că Iisus Hristos e Domnul. Dragul meu, dacă vrei o viață cu Dumnezeu, mergem înapoi la versetul 6, la versetul 8. S-a smerit și s-a făcut ascultător. Smerenia întotdeauna te duce la ascultare. Smerenia întotdeauna te duce la ascultare. Mai citim o dată: s-a smerit ascultător până și încă. Mai citim o dată: s-a și s-a făcut până la moarte și încă moarte de cruce. Isaia 14 ne spune acel tablou al diavolului: eu, de 5 ori. Hristos a avut o viață de coborâri și a strigat de fiecare dată: El, căci am venit din cer să fac nu voia mea, ci voia celui ce m-a trimis. Mă rog ca acel gând al cetății cerești să te pătrundă săptămâna asta și până la cetatea cerească să ne smerim și să fim ascultători. Îți dorește asta? Îl iubești pe Domnul? Cine mă iubește, păzește poruncile mele și le împlinește. De aceea cântăm noi chemare mai mare. Împreună ridică-ți glasul, ridică-ți mâinile și laudă-L. Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să genunchezi la tronul Tău. Copleșit de iubire, strălucește, în iubire, strălucește, Doamne, în viața noastră, strălucește, Iisuse Hristos, stăpâna noastră, stăpâna noastră, aleluia! Nu-i chemare mai mare, nu-i altă să-L strângem tare, tare de tot la inimă, să ne apropiem de El, să ne supunem direcției Lui și să-ți dăm slavă în fiecare zi a vieții noastre.